cu genul Gergeni de Decan, Dragu Gerin și Dragu Bioși, părinți profesori, distinși cercetători și profesori, dragi studenți, onorat auditorii. Suntem în pragul celei de-a patra ediții a Conferinței Naționale Rezistența Bisericii sub totalitarismul comunist, o manifestare pe care am legat-o și de această dată, de data de 17 noiembrie, adică data la care, conform fișei medicale, în urmă cu 61 de ani, își ridica sufletul la ceruri, Hierosimonatul Daniel Sandu, fondatorul Rudului Aprins, din temnița Angelului. Sigur, așa ne justificăm și încadrarea în tematica pe care am propus-o în acest an, în care, în marca în care intră toate lucrările conferinței noastre naționale, și anume Rugul Aprins, memorie, identitate, modele. Contextul de concertant actual, când era o diferență de mai bine de 3 decenii de la Revoluția din 89, eroii care au luptat împotriva comunismului nu sunt recunoscuți ca atare. Când nu puține sunt demersurile istoriografice care recuperează istoria Bisericii Ortodoxe Române sub totalitarismul comunist într-o oglindă strâmbă, și nu cred că este nevoie să amintesc ceea ce cunoaștem cu toții, nu? Recentul de volum apărut chiar sub acest titlu, istoria Bisericii Ortodoxe Române, la una dintre cele mai prestigioase edicuri din țară, în care sunt referite emblemele, personalitățile monumentale ale bisericii noastre ortodoxe. Practic se intră în zona sacrosanctă și sunt prezentate, așa cum am spus, într-o oglindă strâmbă personalitățile noastre de lui. Când sentințele judecătorești definitive ajung să achite torționarii, fac aici referire la cazul recent al disidentului Gheorghe Urțu, sperăm la o revenire, totuși există astfel de semnale. Astfel de manifestări culturale și științifice își descoperă relevanța și multiplele valențe educative. Am convingerea că prin această conlucrare a cercetătorilor din vari domenii, pentru că, așa cum vedeți, programul nostru reunește lucrări în care vor exprima punctul de vedere nu doar teologii, ci și cercetători din domeniul istoric, din domeniul filologic, sociologic, antropologic, vor conduce la descoperirea unor aspecte relevante, unor lucruri spuse în numele onestității intelectuale legate de istoria Bisericii Ortodoxe Române sub totalitarismul comunist. Deschiderea evenimentului nostru anunța prezența ierarhului, care, din binecuvântate pricini, nu a reușit să fie alături de noi. O să las pe purtătorul de cuvânt să prezinte această situație specială și cuvântul pe care ierarhul și-a dorit să ajungă la sufletele auditoriului conferinței noastre. Felicităm pe părintele profesor, purtătorul de cuvânt, așa cum am spus, al Arhiepiscopiei Comisului, Mircea Cristian Pihor, să facă deschiderea evenimentului.